Salutare! E 1 după masă. Nu plănuiam să plec atât de târziu, dar m-am întins până am reușit să strâng tot bagajul. Și astăzi începe Marea Aventură Baltică. Mi-am pus tot bagajul pe motocicletă. Mult bagaj, cred că prea mult bagaj, dar e prima dată când plec la o tură atât de lungă. Plănuiesc să stau 10 zile și să văd toate țările baltice. Astăzi e prima zi și prima bucată de drum o să fie Nuremberg-Bratislava. Am un fost coleg de facultate care stă în Bratislava și cred că o să mă cazez la el în seara asta. În rest, nu am niciun plan. Nu am nicio cazare luată, am cortul cu mine și o să încerc să mă descurc pe drum, să vedem care e treaba. Da, după cum vă ziceam mai devreme, am plecat către țările baltice. Luna asta o am liberă și am zis să profit de luna asta liberă și să fac o tură lungă cu motocicleta, cum n-am mai făcut până acum. Ăsta este primul meu drum de mai mult de, nu știu, 2-3 zile. Nu știu cum o să fie. Dar, mă rog, nici n-am mai mers cu motocicleta de foarte mult timp. Cred că de o lună n-am mai scos-o din garaj și de asta nici nu am mai filmat. A fost vremea aici execrabilă, au fost vreo 2 zile cu 25, 20, 25, 26 de grade. După care au început să fie 10-11 grade cu ploaie și tare mi-era teamă. Mă rog, am fost destul de supărat pentru că având toată luna asta liberă, am fost supărat că jumătate din ea a fost friguroasă și ploioasă și n-am putut să plec. Dar m-am uitat eu pe vreme așa mai atent și am zis că, mă rog, astăzi zicea că nu o să plouă, erau 20% șanse de ploaie, așa că am hotărât să plec azi. Și de ce merg în țările baltice și nu am ales altceva? Păi, pentru că, la fel, din cauza vremii, aveam mai multe opțiuni. Puteam să merg în sud, către Spania, pe coasta de Azur, puteam să merg către Italia. Mi-ar fi plăcut foarte mult să merg în Balcani, să merg prin Muntenegru, Bosnia, poate și Croația, pentru că am fost prin Croația cu mașina, dar nu cu motocicleta. Dar la un moment dat m-am gândit să vin și în țară și să stau toată săptămâna viitoare în țară să dau niște ture pe acolo. Dar plouă peste tot. Și în partea asta în nord, din câte m-am uitat pe prognoză, zicea că o să fie vremea un pic mai bună. Și am luat-o către nord. Cred că am exagerat de mult bagaj, o să vă arăt când mă opresc la benzinărie cât de încărcată e motocicleta și o și simt foarte grea. De asta nici nu o să exagerez cu viteza, o să merg așa potolit, cătinel, nu mă grăbește nimeni. Și prima bucată de drum de astăzi are cea mai bună parte din 600 de kilometri, pe care o să-i fac pe autostradă, pentru că e foarte, foarte mult de mers și vedeți voi aia din față? Aia sunt nori de ploaie, da, fac. Iar mănușile mele de ploaie sunt undeva în fundul bagajului. Ok, tocmai am dat de un ambuteaj din ăsta pe autostradă și dacă toți sunt în ambuteaj și n-am nimic de făcut, să vă povestesc un pic. Acum 2 săptămâni am fost în țară, în București, și m-am întâlnit cu Praxis. Cu Praxis, care este un băiat super de treabă. Și am băut vreo 3-4 bere, am stat o grămadă de taină. Și țin să-i mulțumesc din nou și pe calea asta că m-a ajutat cu un share acum câteva zile. Hai că e bine că te mai oprești un pic, îți mai dezmorțești picioarele. Vă promit că mă opresc la benzinărie și vă arăt cât de încărcată este motocicleta.
Ne vedem când găsesc o benzinărie. Gata, m-am oprit la benzinărie, am alimentat, i-am făcut un pic presiunea pentru că era un pic prea mică și plec mai departe. Uite câte bagaje mi-am luat, mă, ce tâmpit sunt. Aoleu. Da. Mi-am luat rollbag-urile astea de la Luis, cred că le-am luat din magazin. Pentru că dacă puneam cortul direct aici și sacul de dormit, se udau în caz să mă prindea ploaia. Și am zis că mai bine le iau pe astea, că sunt impermeabile. Hai să-i dau. Așa. Plouă. Da, doar ce am plecat din benzinărie și v-am zis eu că mă cam jucam cu ploaia asta. Și până la urmă ne-a dus drumul fix pe sub ea, dar plouă cumva doar deasupra autostrăzii, știi? Ceea ce e super dubios. În fine, l-am dat pe Jessica în rain, am închis toate aerisirile. Ce n-am apucat să fac a fost să-mi schimb mănușile cu alea de ploaie, dar sper că o să ieșim de sub norul ăsta cât de curând. Bă, și partea dubioasă e că asfaltul are o culoare atât de ciudată încât nu poți să-ți dai seama dacă e ud sau nu. Eu când mă uit acum la asfalt aș putea să jur că e uscat, dar de fapt e plin de apă, știi? Sunt bune gențele astea, am și cotier acum. Dacă vă întrebați dacă a intrat apă pe undeva, să știți că nu, sunt foarte uscat. Totul e în regulă. Hai că o să trag în benzinăria asta să-mi schimb mănușile și să alimentez. Hai că am alimentat și am o veste bună. Se pare că ploaia călătorește mult mai repede decât mine. Și s-a dus departe. Deja a început să mai usuce un pic asfaltul. Este! Mai am 189 de kilometri până la Bratislava. Mă cam dor și Alili, că n-am mai mers de mult. Dar îmi revin eu din mers. Mi-am schimbat și mănușile, mi-am pus mănușile de ploaie care erau băgate undeva la fundul sacului și nu mai bine că nu mai plouă. Asta e ok. Mai bine să nu mai plouă. Gata. Mai am 73 de kilometri. Hai să mergem. Un pic până ajung, dar am pornit filmarea pentru că vreau să vedeți priveliștea asta, cum se văd eolienele în Asfințit. Băi, ești copac, cât de frumos! Foarte, foarte mișto! Ok, m-am oprit la benzinăria aia la OMV și n-am putut să iau vinietă pentru că nu le merge internetul. Mi-a povestit și astăzi că au avut cei de la Telecom un outage în toată țara. N-a mers nimic pe Telecom azi în Slovacia. Mai am 6 km și ajung. Dunărea, Dunărea, Dunărea. Urât. Opa! Ce drumuri mișto au. Nat. Da, cred că am ajuns. Ieși.
Salut, Mișa! Să văd unde poți să las motorul. Wow. Se încaiere niște băieți aici. Am ajuns 600 de kilometri prima zi. Le aștept pe Mișa să coboare. Și ne ducem să bem o bere. Da, hai că cred că o să ieșim un pic prin oraș. Ciao. Pupa. Pa.